Voi face runele pentru afaceri, iulie. Deci pentru pești. Runele afaceri, iulie, pești. Aveți ehvaz. Ehvaz este într-o poziție bună. Și raidoh. Trebuie să vă folosiți intuiția. Ehvaz arată posibilitatea să vă folosiți pentru a scăpa de un obstacol. Un obstacol pe care îl aveți în cale. Puteți scăpa prin a vă folosi de intuiția voastră. Am putea spune o poziție importantă. Trebuie să vă aducă o schimbare. Poate să vă aducă o schimbare acest ehvaz. Dar întotdeauna mai aduce și amânări, întârzieri, pare să fie chiar și o traumă minoră, dar care nu se materializează niciodată împotriva dumneavoastră. Deci, numai că atât trebuie să fiți prudenți, perseverenți și să acționați corect în tot ceea ce faceți pentru a depăși orice problemă. Raidoh este acea călătorie. Poate fi și o călătorie dacă vreți să călătoriți în luna iulie. Dar poate să fie o călătorie plăcută, cu persoane plăcute, agreabile, sau o călătorie care, am zice, este ca un fel de călătorie în viața dumneavoastră, să vă dea o oportunitate, discuții, negocieri, să vă aducă o rezolvare a unor probleme, obstacole din prezent care pot fi să vă elibereze, de fapt, din acele obstacole, să vă aducă un echilibru confortabil. Financiar poate să indice o oportunitate în acțiuni. Primiți o informație sau un mesaj telefonic care vă anunță o oportunitate. Sentimente pozitive când problemele sunt neclare. Trebuie să fiți circumspecți la înscrisuri și tranzacții care vă implică, fiindcă acest lucru s-ar putea să vă aducă și pierdere. Acestea sunt spuse, vă doresc o lună iulie bună!